Dar cine vine în Mexic să doarmă? Nu, în Mexic nu dormim. La 7 suntem în picioare. Uitați aici ce delicioșene ne-am cumpărat. Să vedem acum. Pregătim gentuța de plajă. Dezgust? Dezgust total. Uite aici, o tufă. Avem o terasă. 3, 5, 6, 7. Suntem Alexandra și Adrian, doi dansatori români care călătoresc prin lume datorită meseriei lor. Bine ați venit la Dansatori prin lume! Bună dimineața! Este ora 6 și îmi încep ziua cu rutina de dimineață direct în baie să nu o trezesc pe Alexandra. A început să-mi placă să mă trezesc la ora aceasta aici în Mexic. Deschid laptopul și încep ziua cu o altă sesiune de trading. Îmi place foarte mult să încep ziua așa și încerc să învăț câte ceva nou în fiecare zi. Între timp mă trezesc și eu, greu și lent, ca de obicei. Și cred că unul dintre motive este faptul că acum suntem într-o altă locație, iar camera aceasta este extrem de întunecoasă. Nu avem geamuri către exterior și, sincer, de multe ori mă simt ca pe vapor. După ce reușesc în sfârșit să mă mobilizez și să ies din pat, urmează partea mai puțin distractivă. Fiind ultima care se trezește, regula casei spune că eu trebuie să fac patul. Și când patul de aici este mult mai mare decât cel din locația anterioară, durează și mai mult până îl aranjez cum îmi place mie. După ce termin, mă schimb de pijama și merg în baie să-mi fac rutina de dimineață. Dacă Adi are o rutină rapidă și termină în doar câteva minute, la mine lucrurile stau puțin diferit. Îmi place să-mi iau timpul necesar să mă ocup de tenul meu, mai ales dimineața. Este unul dintre momentele mele preferate ale zilei și chiar dacă poate părea mult pentru unii, pentru mine este un ritual care mă ajută să mă simt pregătită pentru ziua care urmează. Așa că urmează toate produsele pe care le folosesc zilnic, curățare, seruri, creme și tot ce consider că mi-ajută tenul să rămână hidratat și îngrijit. În timp am descoperit ce funcționează pentru mine și îmi place să fiu consecventă. Iar SPF-ul este bineînțeles nelipsit. Dacă ar fi să aleg un singur produs pe care să-l folosesc în fiecare zi, probabil acesta ar fi, indiferent dacă afară este soare, înorat sau dacă petrec mare parte din zi în interior. Cum ajung în bucătărie, primul lucru pe care îl fac este să trag jaluzelele. Ador lumina naturală și îmi place să fie casa cât mai luminoasă. Apoi merg direct la Adi. Pupicul și îmbrățișarea de dimineață sunt probabil cele mai importante lucruri din rutina noastră zilnică. Este un mic ritual pe care îl avem de ani de zile și fără el parcă ziua nici nu începe cum trebuie. Acum că am prins și eu voce, vă spun bună dimineața! Astăzi la micul dejun mâncăm ouă fierte, am pus la fiert 5 ouă, 3 pentru Adi și 2 pentru mine. Și am pregătit și câinile de cafea. Și am spus că până se fac ouăle vin să-mi fac părul. O condiție așa de Mexic, că e cald, foarte cald. Sincer, n-am oglindă în spate. Deci, dacă nu-mi iese dreaptă, asta este. Vom supraviețui astăzi cu o linie mai puțin dreaptă. În ultima perioadă am ajuns să-mi port părul prins aproape în fiecare zi, iar cozile Spic au devenit una dintre coafurile mele preferate. Pe lângă faptul că sunt practice și rezistă foarte bine, mă ajută să-mi protejez culoarea părului. Nuanța aceasta de roșcat este destul de pretențioasă și necesită ceva întreținere dacă vrei să-și păstreze intensitatea cât mai mult timp. Am tot felul de mici trucuri pe care le folosesc, iar unul dintre ele este să-mi țin părul cât mai mult protejat și prins. Sunt chiar mândră că am învățat să mă împletez singură, nu-mi ies întotdeauna perfect și nici nu sunt cele mai simetrice cozi din lume, dar eu sunt foarte mulțumită de rezultat. Ouăle sunt gata, așa că putem începe ziua cum trebuie. Și ce facem, iubita mea, astăzi? Ce zi frumoasă în Mexic! Este ora 9 fără 20. Spune cum ai dormit tu și cum te-ai trezit. M-am trezit greu, am dormit bine, dar puțin mi este obosit corpul. De la activitățile mele pe care le fac după masa,
Îmi este obosit corpul și atunci am nevoie mult mai mult de somn. Dar cine vine în Mexic să doarmă? Nu, în Mexic nu dormim. La 7 suntem în picioare. Am mâncat? Bem cafea acum, suntem la cafea. Ți-ai uitat alarma pornită. De-aia sunt la 7. Nu, am pus-o la 7 să mă trezesc. Da? Da, și astăzi avem o zi, aș vrea să zic plină, dar noi ne face plină. Deci nu ne face nimeni plină, ceea ce e bine. Astăzi vrem să mergem să filmăm în supermarket, mergem în Soriana, să vedeți prețurile de aici comparativ cu cel din România. Deci terminăm video de la magazin, De la magazin. ne întoarcem acasă, trebuie să facem și niște cumpărături, bineînțeles. Ne întoarcem acasă și ne facem băgăjorul și mergem la plajică. Mergem la plajă să vedem câtă algă este astăzi. Să sperăm că nu este, ca să putem să ne bucurăm Nicio de... șansă. Nicio șansă? Noi încercăm. Important este să mergem să stăm pe nisip, Corect. după care mergem să mâncăm. Astăzi am ales să mâncăm în oraș, dacă toți suntem aproape de plajă. Și astăzi ai ceva activități. Da, astăzi am GAP, adică glutes, abdomene și... Păi și cum o să faci dacă acum ești... Păi n-ai spus că te doare corpul. Păi mă doare corpul, dar ce fac? Stau? Deci fac glutes, abdomene și picioare, că nu mai termina să cu explicația de la GAP. Așa, mă duc aici la un, să-i spun, la o locație, că nu-i nici sală. Nu-i nici sală, nu-i nici club, deci se face pilates, se face... Deci ne-am mutat din partea cealaltă unde aveam Altea, unde mergeam la pilates și yoga. Ei bine, am găsit și aici un studio asemănător care face pilates și face yoga și face stretching și face acest program la care m-am înscris, care este GAP, ca să fac glutes, abdomene și picioare. Și astăzi am acesta, este destul de greu, este de tras. Toate lucrurile pe video par foarte ușoare. Însă că trebuie să faci, te doare de numai. Da, eu mi-am dat... Da. Eu am renunțat. Eu am Mi-am renunțat. închis abonamentul la sală. Mi-am închis abonamentul la sală. Mm. De unde știu că exact cuvântul ăla vreau să zic? Pentru că nu poți să-ți dai altceva, numai Kündigung. Da, fiind nu suntem poligloți. Am închis abonamentul de asta. Ia. Nu suntem poligloți. Să trăim din mai multe țări și călătorind, ne vin mai multe cuvinte. Avem niște cuvinte specifice care le folosim în anumite circunstanțe. După cum știți că am stat și în Germania, avem mai multe cuvinte, cum ar fi mi-am dat Kündigung, adică mi-am închis abonamentul, fie el la telefon, fie el la sală. Mai avem stăm în Stau, adică stăm într-un ambuteiaj pe autostradă, adică este foarte aglomerat, stăm în trafic. Da. Geamantan, nu prea zic geamantan, zic maleta. Da, acum trecem pe spaniolă, nu spune geamantan, spune maleta. Avem. Și în engleză cred că avem. Mai puține, dar acolo avem expresii. Da. Dacă vrem să exprimăm ceva și nu ne vine în românește, ne spunem în engleză. Părem ciudați dacă cineva se duce afară la noi. Ne murdărim cu alte cuvinte pe gură. Depinde cum văd oamenii. Nouă ne face viața mai ușoară. Adică, cred că ne face viața mai ușoară pentru că mai trece mai repede conversația când vrem să spunem ceva și ne vine cuvântul în altă limbă. Am spus-o și gata. Dacă ne-am înțeles noi doi pe noi, e perfect. În afară s-ar putea să nu ne înțelegeți, dar vă explicăm. Ne luăm timp pentru așa ceva. Da. Eu nu merg la sală că am renunțat la abonament. Tu nu mergi la sală că ai renunțat la abonament. Aici pe terasă am 2 gantere. Da, aici pe terasă avem și spațiu unde mai fac și eu și yoga și stretching și salsa workout și este chiar frumos. Este super pe terasa. Și avem la dispoziție gantere, avem saltea, avem blocuri de yoga. Da, mi se pare... Îți faci treaba cu ele. Da, bineînțeles, ca să te întreții, nu spune nimeni că mâine trebuie să crești, adică suficient. Așa? Și pe urmă seara asta avem dans. Să dansăm. Îmi place să mergem să dansăm. Ne-am găsit un profesor, pe Mariano,
și ne place cum explică și ni se pare foarte... Nu e nici un curs pentru începători, care să te ia să stai o oră, să Da, faci pasul de bază 30 de minute și să Da. mai înveți două figuri. deci Chiar merge rapid. am mai fost și în alte părți în care am făcut efectiv jumătate de oră, poate mai mult, 3 figuri, tot aceleași, 3 figuri. Nu că suntem noi profesioniști, dar 3 figuri să faci o oră întreagă, care nu sunt deloc grele, ia cam mult, adică am început să ne plictisim și atunci l-am găsit pe Mariano și am stat cu el, stăm cu el și mergem la orele de dans, pentru că începe ușor, întreabă tot timpul dacă avem începători, dacă sunt începători și tot timpul este unul sau una, există un începător. Dar pentru asta nu înseamnă că o să facă... Care va fi total pierdut. Da, Pentru că nu poate. Dacă ca și începător nu poți să prinzi așa de mult. dar mai ales dacă ești fată, pentru că ești condusă și dacă ai băieți care știu, este mai ușor. Atunci când prinzi unul care nu știe și nici ea nu știe, păi fac ceva, că oricum mergem așa în cerc, o să vedeți, mergem așa în cerc și schimbăm partenerii de la unul la altul și atunci e cel mai bun lucru pentru mine și pentru adică el dansează cu alte doamne și eu dansez cu alți domne, zicem domn, dar sunt băieți și femei, sunt bărbați și femei toată bine. Ca să-ți dai seama ce bine dansează. Așa, într-un fel, ne dăm seama, ne apreciem mai mult unul pe altul și în același timp putem să vedem cum conduce altul, cum dansează altă fată și atunci cumva noi ne putem și corecta între noi. Nu suntem noi, niciodată nu am fost așa fan de bachata și salsa, noi am fost cu dansul sportiv al nostru, l-am făcut ce facem, doar că faptul că toate cursurile astea se țin pe rooftop, faptul că mergi și mai cunoști alți oameni, practică limba spaniolă și engleză, că sunt și, că am practicat și limba franceză, deci este o chestie așa de conectare cu alți oameni, de socializare și în plus de asta mai și dansezi. Mi se pare ok. Da. Și cam atât, asta este ziua noastră, pare plină, Nu. nu? Nu. Ne îndreptăm spre primul lucru de pe lista de astăzi, cumpărăturile. Ieșim din bloc și facem aproximativ 15 minute pe jos până la magazinul Mega Soriana. Drumul până acolo, dar și toate produsele și prețurile din magazin le-am filmat în detaliu în videoclipul nostru despre cât de scump este Mexicul, așa că nu o să insist foarte mult. În același timp, filmez pentru acel videoclip, iar Adi mă filmează pe mine în timp ce filmez pentru el. Practic, astăzi avem camere pornite din toate direcțiile. Este amuzant pentru că de multe ori vedeți doar rezultatul final, însă în spatele unui singur videoclip sunt multe cadre, multe reluări și destul de multă muncă. Ajungem la Mega Soriana, alegem tot ce avem nevoie și la final punem produsele pe bandă. Iar dacă vreți să vedeți tot drumul până la magazin, toate produsele și prețurile din Mexic, puteți urmări videoclipul nostru cât de scump este Mexicul. Îl găsiți chiar aici. Și am ieșit din Mega Soriana, am terminat cumpărăturile. Urmează să ne întoarcem acasă, să lăsăm bagajul, să-l schimbăm, să luăm hainele de plajă, Și cearceaful. să mergem la plajă. Da, haideți să ne întoarcem acasă. 13 minute de mers pe jos. Pregătim gentuța de plajă, niște cola, niște biscuiți. Aici avem niște afine, antioxidanți, le-am spălat. Nu chiar toată apa. Să vedem, ne încap aici. Perfect, ne încap. Bravo! Asta eu dăm la Adi. Niște chipsuri de ronții. Și mai avem apa din... N-am pus apă. Cremele. Geanta cu creme la mine în ghiozdan. Apa de la rece? Apa de la rece. Asta. Și apa de chel. Gata! Deci și pălăria. Să plecăm la plajă!
Ce îmi place aici de când suntem la noua locație este că plaja este foarte aproape, la 10 minute de mers pe jos și drumul este chiar frumos. Am ajuns pe Avenida 5 și tot înainte. Ajungem deja pe prima linie de la mare, unde sunt majoritatea hotelurilor și resorturilor din zonă. Astăzi mergem la Coco Beach, iar accesul îl facem pe lângă resortul The Reef. Un lucru care ne place foarte mult aici este faptul că plajele sunt publice, așa că oricine poate avea acces la ele. Dacă sunteți curios să vedeți cum arată în realitate plajele din Playa del Carmen în 2026, fără filtre și fără imagini promovate de hoteluri, am filmat un videoclip dedicat exact acestui subiect. Îl găsiți aici, în acest link. Și am ajuns la plăjică. Această plajă este cea mai apropiată de noi. Încă curăță și uite aici ce îi grămezi de alge. Și astea sunt barierele pe care le pune și nu putem să stăm aici la plajă. Aici sunt cei de la resort, să vii să plătești atâția bani și să ai mormanul acela de algă în fața ta, da. Anul ăsta băieții au cam luat apă, ce să faci? Mergem să facem o plimbare pe plajă, să vedem dacă cumva găsim un loc cu umbră, să stăm puțin jos, pentru că în apă cu siguranță nu avem nicio șansă, deci pur și simplu sunt dealuri de Nu algă putem să adunat. trecem de aceste mormane. Fiecare cu locul lui, la soare și la umbra. Bineînțeles, plaja. Odată instalați pe cearceaf, ne bucurăm pur și simplu de această zi. Eu sunt, bineînțeles, la soare și reaplic crema de protecție solară, în timp ce Adi preferă umbra. Dacă am învățat ceva de-a lungul anilor petrecuți împreună, este să ne bucurăm de ceea ce avem și de locul în care ne aflăm, fără să căutăm mereu ce nu este perfect. Da, sunt multe alge pe plajă în perioada aceasta, dar asta nu ne împiedică să apreciem apa turcoasă, temperatura perfectă, soarele și faptul că putem fi aici împreună. Fericirea nu vine atunci când totul este perfect. Fericirea vine atunci când alegi să apreciezi ceea ce ai exact așa cum este. Ne-am încumetat să mergem în apă. Să vedem cum e apa. Este ca o... E asproasă ea. Ca un pufiș. Da, nu e moale. Zici că e de plastic, zici că e artificială. Vreau să vă arăt fața lui Adi. Dezgust? Dezgust total. Nu este chiar salata aia de mare pe care o avem noi în România. Efect. O studiază acum. Uite aici, o tufă. Sunt ca de plastic, sincer. Nu se lipesc de tine, deci nu este dezgustul total. Nu-mi vine să cred. Dar geabă frumoasă este în Caraibe, dacă nu așa mai încolo, mai în depărtare, este frumoasă, că este frumoasă. Nici nu-mi vine să cred. Te-am prins că vrei să mă filmez și nu dorm. Stau doar relaxat. De ce nu te cred? Genul acesta de momente îmi amintesc că fericirea stă de multe ori în lucrurile mici. Iar priveliștea de sub umbrela din paie este pur și simplu superbă. Mi-a plăcut atât de mult încât am ținut neapărat să o filmez și să vă arăt și vouă. Mă întorc din apă după încă o sesiune de răcorire.
Știu că mulți sunt deranjați de alge, dar eu nu le bag prea mult în seamă. Mă bucur de apa caldă și de moment, iar asta e tot ce contează pentru mine. După câteva ore petrecute la plajă, unde ne-am relaxat, ne-am răcorit și ne-am bronzat, este timpul să ne strângem lucrurile. Adi se ocupă de cearceaf, iar eu mă asigur că nu uităm nimic în urmă. Și mergem să mâncăm. Este ora aproximativ 2. Da. Și mergem aici, aproape de plajă, este un restaurant pe care l-am găsit în altă zi și ne-a plăcut, așa că vom merge tot aici. Ajungem la restaurantul unde luăm prânzul astăzi. Se numește Salento și este un restaurant cu specific italienesc. Știu, suntem în Mexic și ajungem să mâncăm italian. Dar ce să facem? Suntem români și se pare că nu putem sta prea mult departe de mâncărurile europene. Ne place să încercăm preparate locale, dar din când în când, parcă tot o pizza, o pastă sau un preparat italian ne face cu ochiul. Așa că astăzi facem o mică pauză de la tacos și mergem pe ceva mai familiar. Și iată și vedetele prânzului de astăzi. Eu mi-am comandat o pizza care arată absolut delicios. Adi a ales o porție de paste carbonara care arată la fel de bine și care mi-au făcut imediat cu ochiul. Ne apucăm fiecare de farfuria lui și pentru câteva minute nu prea mai există conversație la masă. Cred că acesta este întotdeauna un semn bun. Dar dacă mă cunoașteți deja, probabil știți că am un obicei de la care nu mă abat aproape niciodată. Trebuie să gust și din mâncarea lui Adi. Nu contează ce mi-am comandat eu și cât de mult îmi place, curiozitatea este prea mare. Așa că, bineînțeles, îi furc câteva furculițe de carbonara pentru propriul meu control al calității. Trebuie să recunosc că au fost foarte, foarte bune. Însă eu rămân la pizza mea. Și din fericire pentru Adi, pizza mea este suficient de mare încât să nu mă mut definitiv în farfuria lui. După acest prânz foarte delicios, ieșim din restaurant și pornim înapoi spre casă. Ziua este încă frumoasă, așa că nu ne grăbim să intrăm în apartament, profităm de vremea bună și urcăm pe terasă, unde ne mai bucurăm puțin de soare și de atmosfera relaxantă a după-amiezii. V-am spus că mă doare tot corpul, eu iau liftul. Și acum mergem la etajul 6, la terasă. Hai să vedem cum e pe terasă. Ultimul etaj, etajul 6. Avem o terasă foarte frumoasă, un spațiu unde mai fac sport din când în când, o sală de conferință, gen, televizor, tablă de scris. Un grătărel. Și cine e acolo? Te distrezi? Da. Așa este pe terasă, la ultimul etaj. În majoritatea zilelor suntem cam doar noi doi. Foarte rar vine cineva, ca și astăzi. Dar terasa asta este foarte frumoasă și ne place foarte mult. După ce mi-am luat porția de vitamina D, este timpul și pentru puțin sport. Mă îndrept spre una dintre activitățile despre care vorbeam de dimineață, ora de gap, gluți, abdomene și picioare. Îmi iau bicicleta și în aproximativ 7-8 minute ajung la sală. Ei bine, am ajuns puțin mai devreme, așa că sala este încă goală. Îmi place atmosfera de aici, mai ales lumina difuză albastră care face locul să pară foarte liniștit și relaxant înainte de începerea clasei. Sala se numește Cora și aici se organizează tot felul de activități, de la pilates și stretching până la yoga, bar, twerk și gap. Astăzi suntem două fete, eu și Monserrat.
Trainerul nostru este Henesis și este sincer una dintre cele mai frumoase persoane pe care le-am cunoscut aici. Are genul acela de energie care te motivează să dai mai mult de la tine chiar și atunci când simți că nu mai poți. Nu te face să renunți, ci te face să crezi că ești mai puternică decât credeai. Și dacă mă întrebați de ce aleg să vin aici în loc să merg la o sală de fitness obișnuite, răspunsul este simplu, pentru că aici am găsit mai mult decât sport. Mi-am făcut prietene, fac parte dintr-o comunitate și de fiecare dată când intru în sală, mă simt binevenită. Nu vin doar pentru antrenament, ci pentru oamenii de aici, pentru energia lor și pentru sentimentul că fac parte din ceva frumos. Iar când vine vorba de sport, pentru mine totul se rezumă la disciplină. Nu fac mișcare pentru că am chef în fiecare zi. Fac mișcare pentru că mă iubesc suficient de mult încât să am grijă de mine. Vreau să îmbătrânesc frumos, să fiu sănătoasă, puternică și independentă cât mai mult timp. Mișcarea face parte din viața mea de atât de mulți ani încât fără ea nu aș mai fi eu. Cred că sportul este una dintre cele mai sincere forme de respect față de propria persoană. Este timpul pe care îl investești în tine, în sănătatea ta și în viitorul tău. Și poate, cea mai importantă lecție pe care am învățat-o este că motivația vine și pleacă, dar disciplina este cea care te duce acolo unde îți dorești să ajungi. Și gata, antrenamentul s-a încheiat. Mă simt obosită, dar în același timp foarte mândră că am venit și că am dat tot ce am putut astăzi. Între timp, nici Adi nu a stat degeaba, așa că haideți să vedem cu ce se ocupă el. Știți momentul acela când chiar nu ai chef să faci ce trebuie să faci? Ăsta e momentul ăla când trebuie să fac niște exerciții sau să merg la sală și chiar n-am chef. Dar, cum zice maică, cheful vine mâncând. Așa că ne apucăm de treabă. Astăzi fac un antrenament full body, simplu, dar eficient. 6 exerciții, câte 3 runde fiecare. Nu am nevoie de foarte mult echipament, iar terasa este locul perfect pentru puțină mișcare. Încerc să mă antrenez constant, chiar și atunci când suntem plecați sau avem un program diferit. Pentru mine, sportul este mai mult despre disciplină și consecvență decât despre perfecțiune. Nu trebuie să faci antrenamente complicate ca să te menții activ. Important este să găsești o rutină care îți place și pe care o poți păstra pe termen lung. De exemplu, astăzi fac exerciții pentru piept, biceps, umeri și picioare. Iar la sfârșit, termin cu aproximativ 300 de abdomene sau 8 minute, este un program special pe care îl fac de ani de zile. Terminat. Undeva la 40 de minute. Așa se întâmplă când n-am chef. Mă grăbesc să termin repede ca să mă știu scăpat. Facem un duș și un pic de baie. În apă, în piscină. Bucurându-mă maxim de acest moment, mi-am adus aminte că trebuie să mă întâlnesc cu Alexandra când își termină ora de sport. Mă întâlnesc cu Adi și mergem să încercăm pentru prima dată marquesitas. Sunt un desert tradițional din peninsula Yucatan, preparat dintr-o foaie crocantă, asemănătoare unei clătite foarte subțiri și coapte până devine crocantă, care se rulează și se umple cu diferite ingrediente dulci. Le vedem peste tot prin Mexic, așa că a venit momentul să aflăm dacă sunt într-adevăr atât de bune pe cât spune lumea. Ai grijă să nu scară numai asta de aici. Noi alegem o combinație care nu prea are cum să dea greș, Nutella, căpșuni și banane. Iar partea cea mai frumoasă este să o vedem cum este pregătită și decorată. Arată atât de bine încât parcă îți vine să fotografiezi înainte să mănânci. Muchísimas gracias! Gracias! Taram! Uitați aici ce delicioșene ne-am cumpărat. Să vedem acum cum o mâncăm.
Eu care credeam că nu știu să mănânc, dar e bine. E foarte greu să mănânci această chestie. Curge tot pe tine. Ei bine, aceste marchesitas au fost cina noastră din această seară. Acum trecem la ultima activitate din programul de astăzi și una dintre preferatele noastre. Te pregătești? Da, mă duc la dans în seara asta. Mă scoate Ari la bailar. Și unde o să fie evenimentul? La un hotel ce se numește The Yucatan. Foarte frumos hotel. Este pe rooftop. Aici toate dansurile se fac pe rooftop. Ceea ce este foarte bine, pentru că premia este foarte bună. Este foarte cald afară. Doar că pe rooftop este mai răcoare pentru că bate vântul, să zic așa, sau briza. Și cât timp o să dea machiajul ăsta? Să sperăm că maxim 15-20 de minute. Deci nu o să întârziem. Bineînțeles că nu o să întârziem. O să încerc să nu întârziem. Cât facem până acolo? 15 minute, nu? Da. Mergem pe jos. Ei bine, da. Nu o să întârziem. Și bineînțeles că sunt gata mult mai repede decât s-ar fi așteptat Adi. Și suntem gata de plecare. Să mergem să dansăm bachata. E foarte pregătit, da. Ieșim din casă. Hai, că după aia zici că întârziem din cauza mea. Hai. V-am spus. She's ready, she's ready, she's ready. Hey, dance. She's ready, she's ready. Woba! S'il vous plaît? Până acum v-am arătat Avenida 5 mai mult pe timpul zilei, dar seara atmosfera este complet diferită. Strada se umple de oameni, terasele sunt pline, muzica se aude din toate părțile, iar viața de noapte din Playa del Carmen începe să prindă viață. Și am ajuns la The Yucatan. La hotel. La hotel mergem pe rooftop. Este lumină bună. Așteptăm liftul. Aceasta este clasa la care vom merge și noi. Hola. Hola! Gracias. Muchas gracias, bienvenida. Muchísimas gracias. Gracias. Avem și DJ-ul pregătit. Am ajuns puțin mai repede. Barul. Piscina. Unul dintre lucrurile care ne plac foarte mult în Playa del Carmen este faptul că există foarte multe evenimente dedicate dansului. Aproape în fiecare săptămână găsești socialuri, petreceri de salsa și bachata sau serii în care oamenii se adună pur și simplu pentru a dansa și a se simți bine. Iar locația aceasta face totul și mai special. Suntem la ultimul etaj al hotelului, într-un spațiu deschis, cu o priveliște superbă asupra orașului. Adaugă la asta briza care bate constant și temperatura perfectă de seară și obții una dintre cele mai plăcute atmosfere pentru dans. Ca la orice oră de dans care se respectă, începem cu puțină încălzire. Este important să ne pregătim corpul înainte de a trece la partea mai serioasă. După aceea, începem să învățăm coreografia sării. Lucrăm în cerc, iar fetele se mută de la un partener la altul în sensul acelor de ceasornic, astfel încât toată lumea să aibă ocazia să danseze cu persoane diferite.
Iar acum vă lăsăm puțin cu explicațiile profesorilor, direct în spaniolă. Poate învățați câteva cuvinte noi sau chiar figuri de dans. Girar, venir de frente. Me quedo de frente y el que se mueve es el que guía. ¿Sí? La follower continúa de frente en ese caso. 2, 3, se va. 6, 7, en la copa. 1, 2, 3, en 5, 6, 7, péndulo. 1, 2, 3, gira y frena. 5, paso al otro lado. En 1, 2, 3 y pasa al otro lado. Voy arriba. En 1, 2, corono y gira. 5, freno, body roll. 1, 2, voy arriba, voy abajo y sube, sale. 1, 2, la traigo hacia mí. 5, 6, me muevo hacia el costado. 1, 2, la vuelvo a girar. 5, 6 y la busco a mi compañera. Esa. După terminarea orei începe socialul, adică partea în care dansezi cu cine vrei și te bucuri de muzică. Ca de obicei, noi alegem să dansăm mai întâi împreună ca să exersăm coreografia pe care tocmai am învățat. În timpul orei nu prea apucăm să dansăm unul cu celălalt, pentru că se schimbă constant partenerii, așa că profităm de social să recuperăm. Ce să facem? Nu putem sta prea departe unul de celălalt. Până la urmă, dansul este unul dintre motivele pentru care ne-am întâlnit, iar după atâția ani, încă este unul dintre motivele în care ne simțim cel mai bine împreună. După cum ați văzut, am terminat ora de dans. A fost foarte frumos. Da, Am lăsat foarte mult singur eu. eu nu. Eu chiar nu, eu am dansat cu foarte mulți băieți, au fost foarte mulți băieți, aici chiar sunt băieți, deci eu chiar am lucrat vorba aceea. Da. Da, ne-a plăcut foarte mult, este ora 10, trebuie să ne întoarcem acasă. Și aceasta a fost o altă zi din viața noastră în Mexic, sperăm că v-a plăcut. Am avut o zi plină cu total alte activități. Dacă vă place ceea ce facem și vreți să vedeți mai multe din experiențele noastre, vă invităm să vă abonați la canalul nostru. Până data viitoare vă spunem pe curând!